Amic. Enumerați 3 obiective ale didacticii jocurilor specifice activităților preșcolare. B-mic. Descrieți unul dintre aceste obiective la alegere. Amic. În considerarea cerinței, precizăm 3 obiective ale didacticii jocurilor. Acestea sunt: pentru beneficiarul direct, amic, dinamizarea factorilor ce contribuie la dezvoltarea personalității copilului preșcolar, pe toate palierele, exclusiv prin jocuri. B-mic, pregătirea lui pentru următorul nivel de școlarizare. Pentru educator, C-mic, perfecționarea stilurilor de proiectare didactică a oricărei activități ludice, ținând cont de resursele procedurale, specifice și de recuzită. Dintre cele 3 ne alegem un obiectiv și îl tratăm în context. B-mic. Dinamizarea factorilor susceptibili să contribuie efectiv la dezvoltarea personalității copilului. Definim natura obiectivului în baza metodologiei aplicabile în învățământul preșcolar. Factorii dezvoltatori pot proveni din sfera domeniilor experiențiale, fiind apoi dirijați spre aria jocurilor de toate categoriile. Așadar, copilului îi se acordă libertatea de a-și alege activitățile ludice, temele și formele de organizare. În viziunea personală, natura obiectivului expus constă în deschiderea și în expresivitatea bazate pe suport de specialitate și bine fundamentat. Cred că e una pur evolutivă. Orice copil care simte că îi se acordă credit acționează în consecință. Într-o metodă didactică, gradul de aplicabilitate al obiectivelor redate ni se relevă instantaneu. Spre exemplu, folosind explozia stelară ca metodă, putem afla în ce măsură în joacă poate copilul să răspundă la una dintre întrebările date în funcție de potențialul și de nevoile lui educaționale. Concret, la întrebarea cum, copilul care nu face ușor conexiuni între noțiuni și fenomene poate fi provocat să răspundă bine folosindu-se de imagini simbolice. Întrebările ajutătoare adresate îi dau curajul să exploreze subiectul din unghiurile văzute cu puterea minții lui. Aplicabilitatea se poate observa în timp real, dar și peste timp, când copilul va putea să efectueze cu succes sarcinile date în contextul metodei problematizării. Știind că aceasta este adesea utilizată pe durata învățământului primar, este recomandat să strunim copilul din vreme în acest sens. Cunoașterea didacticii jocurilor în formarea copilului e prin excelență un atu de necontestat. De fapt, în substrat distingem mai multe avantaje. Privind în perspectivă, deosebim 3 asemenea avantaje care, valorizate la maxim, îi aduc preșcolarului multiple beneficii pe durată nedeterminată. Le redăm succint în loc de concluzie în următoarele enunțuri. Copilul este canalizat pe drumurile construite, anume de natură, în folosul său, pentru a-și exploata înclinațiile ori pentru a-și descoperi altele. În cadrul jocului liber ales, copilul se simte în largul său și se dezvoltă în ritmul dictat de natură. Educatorul se simte mai stăpân pe sine, de vreme ce cunoaște teoriile și tainele didacticii jocurilor, în temeiul cărora întocmește proiecte de excepție reflectate în asemenea atribute: inovație, dinamism, eficiență, evoluție. Încheiem cu această idee. Didactica jocurilor este o piesă de rezistență. E așa fiindcă, în opinia noastră, în faza de proiectare curriculară, prin mecanismele sale, aceasta unește liniile definitorii ale principiilor evidențiate la punctul 1. Foarte bine înțeleasă și riguros aplicată, aceasta fluidizează procesul instructiv-educativ și dinamizează grupurile de învățare. Astfel zis, didactica jocurilor este fondul pe care dăm forma activităților și sarcinilor de lucru, în funcție de nevoile și de doleanțele copiilor.
Desigur, în lipsa unui fond întemeiat și polivalent, nu putem organiza activități conforme cu cerințele curriculumului și ale normei cadru LEN. Conținuturile didactice și termenii cheie sunt niște ași în mâneca educatorului care vede bogăția taxonomiei jocurilor și aportul lor la instruirea unui copil, inclusiv a unuia având CES.